E o atmosferă destul de apăsătoare, dar sper să facem față. Este un memorial dedicat victimelor care au supraviețuit. 1, 2, 3 și mai era încă un pat mobil în partea asta altă. În spațiul ăsta, 3 persoane. Ai de capul meu. Pentru că ei și-au dat seama din timp de ce s-a întâmplat și au reușit să înregistreze mărturiile lor, dar până ne vom da noi seama din timp ce s-a întâmplat, probabil că acei oameni vor fi dispărut de mult și asta e trist. Îți dai seama? Nu vreau să imaginez. Deci fii atent, deci plecai seara pe întuneric. Întuneric. În întuneric. În întuneric, treceai în întuneric, nu știai unde ești transportat. Mai ții minte elementele alea de pe acoperișele caselor din Sibiu? Hello și bine v-am găsit la un nou vlog marca Passport Pair. Suntem încă în Dresda, dar ne pregătim să ajungem în Bautzen. Un oraș cu două fețe, cu o istorie medievală, dar și cu niște părți mai puțin plăcute din istoria germană a secolului trecut. Așa că stați cu noi să descoperim împreună acest oraș interesant. Like, share, subscribe și altele. Bautzen 2. Bautzen 2, cum ar fi în germană. O închisoare construită încă din începutul secolului 20. La momentul în care a fost construită, avea printre cele mai avansate, să zic, facilități. E prima închisoare care dispunea de iluminat electric și încălzire prin sistem cu aburi. A fost folosită de către naziști pentru a încarcera prizonierii politici, cei care aveau viziuni comuniste, urmând ca atunci când istoria s-a schimbat, prizonierii comuniști care au fost întemnițați aici să fie eliberați. Și temnița sau închisoarea să primească deținuți politici care se împotriveau regimului comunist. Încă de la intrarea în penitenciar suntem întâmpinați de aceste portrete. Presupun că sunt unul dintre cei mai faimoși prizonieri care au stat aici. Da. E o atmosferă destul de apăsătoare, dar sper să facem față. Închisoarea Bautzen era formată din două complexe, Bautzen 1, care este în partea aceasta și care este folosită și în zilele noastre drept închisoare, și Bautzen 2, unde ne aflăm noi astăzi acum, folosită de Stasi și în perioada comunistă din Germania de Est, dar și înainte de naziști. Bautzen 2 este un memorial dedicat victimelor care au supraviețuit închisorii politice și lagărelor din Germania în general. Ne aflăm în interiorul închisorii Bautzen 2. Acestea sunt camerele de detenție. În fiecare cameră stătea câte un singur prizonier. Asta până când întregul complex a trecut sub administrarea Uniunii Sovietice. Începând din acel moment s-au înregistrat suprapopulări a acestei închisori. Numărul maxim de prizonieri a ajuns la 400, în condițiile în care, pentru situația în care în fiecare celulă ar fi trebuit să fie un singur prizonier, maximum posibil de încarcerați ar fi fost de 200. Deci în camerele astea minuscule, și puteți vedea și voi, cred că sunt camere de până în 4 metri pătrați, stăteau 2 prizonieri.
Aici cred că era, din ce îmi dau eu seama din puțina germană pe care o știu, era camera unde puteau să se uite la televizor. Ah. N-aș ști mai multe detalii pentru că nu înțeleg mare lucru, dar scrie Fernsehraum, care înseamnă camera cu televizor. Ok. Doamna care este aici de la securitate ne-a văzut că suntem vorbitori de limba engleză și a fost foarte drăguță și ne-a dat într-adevăr ghidul închisorii în limba engleză, dar este o carte destul de mare și sincer n-am avut timp să stăm să ne uităm în detaliu pe ea. Detaliază fiecare aripă și fiecare zonă a închisorii, de la merele angajaților Stasi până la curtea interioară și celulele prizonierilor. Am citit de faptul că, cred că în cealaltă extremă a clădirii erau niște încăperi amenajate, condiții ceva mai umane, special destinate situații în care diplomați ai diferitelor state din partea de vest a Europei veneau aici, nu știu, din diferite motive, probabil să mai aveau rude care au rămas în Germania de Est și erau deținute aici și ca să oferi impresia faptului că totuși erau niște condiții umane, sunt niște celule amenajate în cealaltă parte a clădirii și tot în aceeași carte citeam de faptul că atunci când se anunțau aceste vizite ale diplomaților, atitudinea paznicilor se schimba complet, deveneau ceva mai umane, dai seama. Evident, doar nu trebuie să pun. Dar aici eu totuși cred că asta e haina de Stasi. Plus că mi se pare că e mai confortabil, dacă pot să folosesc acest termen, în aceste condiții decât alte celule, vezi, mi se pare mai mare. Aici cred că este parte din curtea interioară unde Da, probabil că aveau ieșeau la exact, creiere, dacă putem spune așa. aveau un timp limitat în care puteau să mai respire niște aer pe afară. Și vezi că sunt mai multe curți. Da, cred că Îi și separau cumva. asta mă gândeam, îi și separau și probabil am citit că aveau o aripă dedicată și prizonierelor, care era separată de zona unde erau închiși bărbații și probabil așa era același sistem și afară. Aici era cabinetul medical. Cabinetul medical, ai spus, nu? Da, și uite, ai Și parafele. Parafele și cutii de medicamente din perioada respectivă. Și bineînțeles, ai în toate camerele sunt explicații despre istoria și despre fiecare cameră și zonă a locurilor, doar că sunt în germană. Da. Dar pentru turiștii germani care vor să afle mai multe detalii, mi se pare un lucru foarte bun, mai ales pe zona asta vin prevalent turiști germani. Am văzut foarte puțini turiști străini. Nu știu ce e aici. Cred că era un... Uite, aici suprapopulare Pisești. Da. 3 aici și încă unul aici. Deci 3, Da. 1, 2, 3 și mai era încă un pat mobil în partea asta altă. În spațiul ăsta, 3 persoane. Da. Ai de capul meu. Și nu știu dacă ai văzut într-unele camere de detenție dispozitive unde poți să auzi scurte interviuri cu supraviețuitorii care au fost aici la Bautzen. Da, ne referim la dispozitivele astea aici. Da? Și... Din nou tot în germană, dar... Da, exact, adică... Oricum, exceptând locul unde ne aflăm și istoria, mi se pare că au făcut un super muzeu aici. Și cred că și noi am putea să luăm exemplu lor, deși știu că e un subiect care doare foarte tare. Da. Pentru că ei și-au dat seama din timp de ce s-a întâmplat și au reușit să înregistreze mărturiile lor, dar până ne vom da noi seama din timp ce s-a întâmplat, probabil că acei oameni vor fi dispărut de mult și asta e trist. Asta cred că sunt masonerii. Dacă se întâmpla ceva, cred că bârneau într-un mare fel astea de aici. Nu știu dacă astea sigur sunt fătoare de lumină, licht, lumină. Ok. Țelăn cred că înseamnă celulă. Nu sunt sigură, dar da, intuitiv.
Păi da. Și au fiecare întrerupătoarele de la celula. Păi înseamnă că dădeau stingerea aici, știi? Probabil. Și aici vezi că, uite, e electro whatever, deci cred că are legătură cu tablou electric, probabil. În ghidul pe care ni l-a dat, în acest ghid pe care ni l-a dat doamna de la securitate. Chestia asta e foarte posibil să o fi primit în muzeele din România, știi? Adică se simte așa un pic de... Da, puțin. Adică da, nu e perfect, dar există și mi se pare că e drăguț cumva că s-a gândit să ni-l ofere. Adică putea să ne zică să luăm doar flyerul ăsta în care găsește aceleași informații pe care le-am găsit și noi pe internet, dar cum vă povesteam mai devreme, în ghidul acesta sunt mai multe detalii și mi se pare foarte drăguț din partea dumneei că ne-a Da, și mai mult decât atât este în limba engleză, adică poți să înțelegi ceva din ce s-a întâmplat aici. Chiar aici citeam, cum vă povesteam mai devreme, de cred că poți să-l întorci puțin ca să vedem. De spațiul dedicat de celulele pentru femei și aveau și unde lucrau. Pentru că toți deținuții de aici, fiind deținuți politici, ei puteau să lucreze în incintă, adică nu puteau, erau obligați să lucreze în incintă închisorii și aveau camere speciale, iar femeile am citit că lucrau la compania care a făcut, pentru compania care a făcut numele respective de electrice, iar apoi la bucătărie și la curățenia închisorii. Da, se vede clar că este un pat aici și o chiuvetă. Bă, deci sincer, eu am văzut situații mai rele, adică aici faptul că aveau chiuvetă, că au toaletă efectiv, știi? Dacă stai și te uiți la închisorile comuniste din România, te prinzi cu mâinile de cap, frate. Din nou, disclaimer, nu e bine. Adică da, nicio caz, nicio dintre formele astea, absolut. Da, dar condițiile pare că erau, cel puțin condițiile basic-ul locativ, erau mult mai ok decât te-ai fi așteptat. Aici Camerun, cred că erau dușurile comune aici. Da. O regulă foarte simplă și care asigura cumva securitatea acestui complex, astfel încât să nu ai niciodată riscul să te trezești cu prizonieri care să iasă din spațiul acesta securizat. Niciodată ambele uși nu vor fi deschise. În permanență, cel puțin una dintre ușile închisorii era închisă. Ăsta este un spațiu de tranzit, astfel încât de fiecare dată când cineva intra sau ieșea, cel puțin una dintre cele două porți era închisă. Citeam în cartea pe care doamna care ne-a întâmpinat ne-a oferit-o, cea în limba engleză. Era mărturia unui prizonier de aici care a experimentat transportul cu acest utilitar și spunea că feeling-ul pe care îl avea, simțimentele pe care le trăia erau deosebit de puternice pentru că efectiv intrai în această utilitară și nu știai unde ajungeai, la ce închisoare. Intrai aici fără acces la lumină și nici nu știai unde pleci, unde te duci, nu ți se spunea absolut deloc. Probabil că aici stăteau paznicii. Bă, da, uite și tu cât de mici. Deci, puteai să stai aici jos? Puteai, nu? Wow, nu poți să intri, mare soare închizanul în spate. Da, închizi asta și rămâi fără absolut niciun fel de lumină. Da. Tu îți dai seama? Nu vreau să imaginez. Deci fii atent, deci plecai seara pe întuneric. Întuneric. În întuneric. În întuneric, treceai în întuneric, nu știai unde ești transportat, că puteai fi transportat la o altă, la o altă închisoare, într-un alt oraș, whatever. Altă parte a țării. Câteva lucruri interesante despre Bautzen ca oraș cu istorie medievală sunt faptul că are conservate cele mai multe turnuri din acea perioadă, anume 14, și clădirea rezidențială cea mai veche de la 1602 cu numele de Casa Vrăjitoarei. Mai ții minte elementele alea de pe acoperișele caselor din Sibiu?
Ia uite aici. Ah, da, Uite și aici aceste elemente. pe biserică, dacă te uiți, tot Da. la fel sunt ochii caselor. Da. Exact cum vezi la Sibiu. Da, până acum centrul vechi al orășelului Bautzen se prezintă foarte Elegant, mie mi se pare foarte da. elegant, da. Foarte Și cochet. uite un ceas solar acolo. Ce este specific pentru acest orășel și pentru regiunea în care el se află, anume Luzacia Superioară, este faptul că este populată de locuitorii denumiți sorabi, o populație de origini slave pe care o întâlnim atât în regiunea de est a Germaniei cât și în sud-vestul Poloniei. Despre ei știm că au o cultură foarte bogată, atât culinară, dar și istorică și de-abia aștept să văd de ce sunt atât de lăudați pentru cultura lor culinară și sper să găsim astăzi deschis un restaurant de origini sorabe. Azi fiind duminică, majoritatea locurilor pe care le-am văzut în oraș sunt închise, dar să sperăm că avem noroc în ceea ce privește mâncarea. Cadrul pe care îl ia Marius acum este lângă o ușă foarte drăguță, iar noi ne-am oprit aici pentru că eu am și o pagină de Instagram unde postez ușile pe care le-am descoperit în călătoriile noastre. Nu putem pleca din Bautzen fără a face o oprire la magazinul de muștar aflat lângă primărie. În acest orășel se produce un brand de muștar popular în toată Germania, iar în magazinul din Bautzen, producătorii au amenajat un mic muzeu despre istoria și fabricarea acestui produs. Aici puteți întâlni recipiente vechi în care se depozitează muștarul, poze și documente de arhivă. Este un loc interesant și nouă ne-a plăcut că nu e așa de popular printre turiști. Cel puțin nu în perioada în care am fost noi.